Domnul primar, să vorbim un pic despre situația asta mai delicată, mai complicată pentru oameni, pentru locuitorii comunei Târgu Trotuș. Cam cum simțiți dumneavoastră din discuțiile cu cetățenii, cam care sunt gândurile lor, cum trec prin aceste momente deosebite? E într-adevăr o situație mai complicată, sperăm să o depășim cât mai repede, să nu avem incidente. La ora la care vorbim e o situație destul de ok, s-au liniștit spiritele, au fost o leacă mai discuții la început, când nu știam cum vor reacționa, cum se vor interpreta anumite ordonanțe militare și așa mai departe, dar nu, la ora actuală e stabilă treaba și sperăm să depășim momentul ăsta nefast. Spuneți-mi, vă rog, dumneavoastră ca primar ales al locuitorilor comunei Târgu Trotuș, cum ați acționat împreună cu echipa dumneavoastră și ce hotărâri ați luat în Comitetul pentru Situații de Urgență? Din start eram convins că ne vom izbi cu un val de populații care vor veni înspre casă, atât de sărbători cât și din cauza acestui virus, care la un moment dat în Franța, Germania, Ungaria, Italia și așa mai departe, ajunsese înaintea noastră și știam că în momentul în care nu se poate desfășura acolo activitatea, neavând cu ce supraviețui acolo, probabil se vor întoarce acasă. Ne-am luat măsurile de precauții, cum și-au luat-o toți. Am încercat ca să-i determinăm să ne anunțe, într-adevăr, la intrarea în țară, la graniță, se completa formularul respectiv, dar având în vedere că am și comunitatea din care fac parte, comuna din care fac parte, am o părere că sunt destul de așezați oamenii, adică nu ne-am confruntat cu probleme să ascundă sau să iasă noaptea sau nu, ne-au și informat chiar dânși în afara faptului că au semnat actul respectiv, m-au sunat, domnule, vin acasă, ce-i de făcut? O parte au fost cazați la hoteluri care au avut contracte cu DSP-ul, cu statul și așa mai departe, iar o parte au avut acasă la domiciliul cele 14 zile, care le știți și dumneavoastră cum au decurs structurile. Aveți echipa primăriei care ajută oamenii care au o anumită vârstă. Cum acționează în acest sens? Aveți o evidență a persoanelor vârstnice? Da, avem o evidență. Nu avem persoane ca să avem problemă, să fie uitați. Ne-am luat măsurile de precauție încă înainte de venirea acestui COVID așa în zona noastră, mă refer în zona Oneștiului și așa mai departe. Nu avem persoane cu probleme majore. Avem rețeaua de apă, după cum bine știți, e 100% acoperită. Eventual avem număr de telefon la care ne ținem legătura cu cei care se ocupă. Dar chiar vă rog să spuneți numărul de telefon fix la care pot să apeleze prin cetățenii. Da, am să dau și numărul de telefon fix. Vă rog. 0234-347-002 este numărul de telefon al instituției și o să dau și numărul meu de telefon mobil pentru orice eventualitate, nu spune problema. 0731-377-186. Aveți și o adresă de e-mail? Poate ei vor să vă trimite în format electronic o întrebare, da, sigur, o solicitare? Sigur, sigur. primaria.tg@trotus.yahoo.com. Da, e foarte bine. Deci oamenii știți că mai sunt și anumite probleme care, chiar dacă e perioada asta de izolare socială, au nevoie totuși la un moment dat de anumite documente. Cum ați organizat la primărie pentru a recepționa asemenea solicitări? În primă fază am hotărât să rămânem de publicului și să lucrăm, dar după câteva ordonanțe militare care mergeam din ce în ce mai rău, am hotărât ca să lucrăm cu publicul doar pentru cazuri extreme, mă rog, diferite acte care nu necesită amânare. Bine, în afară de asta avem oamenii care sunt în fața primăriei, lucrătorii cei așa, și se preia, dacă e o urgență, să ducă actele în interior ca să-l facem. Deci, în principiu nu se lucrează cu publicul încă, dar pentru cazuri deosebite mai urgente nu avem ce amâna. Trebuie să facem, pentru că nu e o societate de stat, este totuși o primărie a comunei, nu este. Da, e foarte bine că v-ați gândit ca totuși să fie și angajații primăriei protejați. Da, bănuiesc că ați luat măști. Da, vă rog. Da, am achiziționat măști, soluții, mănuși, așa mai departe. În fiecare birou, birourile unde aveam doi lucrători în cadrul primăriei au rămas câte unul pe schimburi și tot așa, ca să se evite oarecum alte probleme. Cu prefectura cum colaborați în această perioadă? Bine, adem o
relație deschisă, sigur că da. Prefectura e unul din organismele care trebuie să funcționeze cu noi, cu AT-urile, ținem legătura în permanență, orice primim pe mail și așa mai departe. Deci se colaborează în situații normale, sigur. Da, că am văzut că domnul Miroșanu este extrem de deschis cu presa, este comunicativ. Da, sigur, că dar nici nu se pune problemă. Bun, pentru finalul discuției noastre, ce mai doriți să completați în legătură cu această situație, domnule primar? Aș vrea prin intermediul dumneavoastră să transmit un mesaj către toți locuitorii comunității Bucurotuș, să le transmit că nu avem cazuri. Mai sunt câteva cazuri de persoane care au venit din afară și sunt cazate la câteva din pensiunile din zonă. Așa, mai avem câteva persoane, majoritatea au ieșit, undeva la 90% au ieșit, mai avem câteva persoane la domiciliu care vor ieși zilele următoare. Situația este sub control, nu avem, să nu se mai aducă zvonuri, exact, fac și eu anunțul care l-a făcut prefectura. Nu trebuie să ne luăm după tot felul de zvonuri. Nu avem niciun caz în comună la noi. Totul este sub control. Sperăm ca în perioada următoare să revenim la normal. Domnule primar, noi vă mulțumim foarte mult pentru transparență și pentru faptul că întotdeauna ați răspuns prezent la solicitările presei. Nu are probleme. Și vă dorim și dumneavoastră multă sănătate și multă putere de muncă. Doamne, ajută la toată lumea! Dragii mei, a fost alături de noi domnul Adrian Forcoș, primarul comunei Târgu Trotuș. Vă mulțumim și dumneavoastră celor care ne ascultați, atât celor din România cât și celor din străinătate, care ați înțeles că în această perioadă poate e cel mai bine să avem grijă de cei dragi, tocmai când este momentul cel mai complicat, și să iubim așa mai de la distanță, un an mai altfel, mai delicat pentru noi, dar un an care, să spunem, la anul va fi deja o amintire și vom înțelege cu toții că trebuie să iubim viața mai mult. Sunt Eugen Ungureanu, la revedere!